Bate palma. Bate palma. Bate palma. Hei. Nu vreau. Palma. Bravo! Ce băiat mare! Bravo! Hai afară! Afară! Hai afară! Hai afară! Nu! Ieși! Marș! Încolo! Hai! Haide! Afară! Mișcă! Hei! Nu! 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 Ce faci? Ce faci? Nu! Nu! Nu e voie! Nu e voie! Ți-e frică, mami? Ți-e frică? E mare și puternic! Ia-l! Ți-e frică! Ia-l! Ia-l! Haide! Haide! Hai pe el! Hai, mami! Ia-l, mami! Ia-l! Ia-l! Hai afară! Haide! Hai afară! Haide! Nu! Haide! Hai cu... Hei, hei, hei! Nu, nu! Rex! Păi așa? Haide! Mă dărâm! Mă dărâmă, mami, tu ce faci? Tu nu zici nimic? Durile așa. Rex! Rex! Ușor! Gata, gata, ajunge, ajunge. Gata, gata. Gata, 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 gata. O, gelosule. Hai, hei, gelos. Lasă-l, măi. Lasă-l. Înfiră. Hai sus. Hai, bravo. Gata, gata, hai. Hai în casă. Hai. Nu, oh! Firai. Gata. Știu că tu ești mare și puternic. Știu. Ce... M-a lovit. Nu, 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 nu. Gata, gata. Hai.